Franklin și Cavalerul Verde. Franklin știa să numere și să se lege la pantofi. Îi plăceau ploile de primăvară, zilele toride de vară și vântul de toamnă. Îi plăcea și iarna, pentru că ningea și se juca în zăpadă. În ianuarie, când stratul de zăpadă era nemaipomenit de mare, Franklin era foarte fericit. Dar avea să se întâmple ceva ce îi va schimba viața definitiv. E plăcut să faci îngeraș? Uite, uite! Și eu am făcut un îngeraș! Bravo, Melcule! Așa. Ai ratat. Iuhu. Bine, te bine. Se pare că a nins mult azi noapte. E grozav, nu-i așa? Da, îmi place iarna. Hei, l-a văzut careva pe Franklin astăzi? Nu, Melcule, dar sigur vom da de el. Hai să ne întrecem, mursule. Bine, ești gata? Da! Salut, prieten, la revedere! Hei! Câștigă, mursule! Ura! Hei, e Franklin! Franklin, păsa! Întoarce, întoarce, întoarce! Cred că am câștigat! Melcule, te simți bine? Mi-a intrat zăpadă în căsuță. Poftim, asta îți va ține cald. Mersi. Ce crezi că sunt astea? Par a fi ciuperci. Oricine știe că ciupercile nu au picioare. Sunt țestoase de zăpadă. Cea mai mare e tata, aceasta e mama, iar aici sunt eu. Scuză-mă, dar în familia ta sunt doar trei țestoase, Franklin. Acesta cine e? Nu e țestoasă. Sunt eu, nu Franklin. Bună încercare. Sunt patru țestoase în familia mea. Adică vor fi patru. Cum adică? Mama va avea un bebeluș. Doamne! Wow! Un bebeluș? Nu știi dacă va fi fată sau băiat? Va fi o surpriză. Nu e grozav? Mereu am vrut să am un frate mai mic. Dar de ce? Doar ai prieteni. E bine să ai prieteni, Melcule, dar să ai frați e și mai bine. Da, bebelușii sunt grozavi. Și sunt foarte, foarte drăguți. Alo! Oricine știe că bebelușii nu sunt mereu amuzanți? Fii serios, Castor. Bebelușii nu sunt chiar așa. Așa e. Hei, Franklin, eu am o soră mică, o îmbrățișez când strigă, iar când n-are nimica, ea-i trage un ananas. Castor! Hei, Franklin, eu am un frate și ne ascundem pe lac. Dar dacă nu ai grijă, îți trage una în cap. Au! Castor! E bine să ai frați și surori, frați și surori, e bine să ai. Ne place să avem frați și surori. Dar habar n-am de ce.
Hei, Franklin, regiunul crede că ești grozav să știi, dar n-o să te respecte dacă pe piept îl ții. Hei, Franklin, o surioară va face ca și mine, dar de o înveți pictură, te va picta pe tine. E bine să ai frați și surori, frați și surori, e bine să ai, ne place să avem frați și surori. Habar n-avem de ce. Hei, toată lumea știe că bebelușii primesc toată atenția la naștere, sunt luați mereu în brațe, sunt răpăreci și lipicioși și de aia sunt nepoliticoși. Zâncesc într-una și țipă într-una, beau într-una și miros urât, țipă, suspină și plâng și apoi adorm buștean, suspină și scuipă și bani și troț se împurie, gând urește, face pe tine, soarbe, râgâie, strigă într-una, murdărește și e jecos. Hei, stați așa! Cu un frate sau chiar cu o soră eu voi fi mulțumit. Chiar te va plânge, suspina, sughița, mușca, bea, mirosi, scuipa și linge. O familie vom fi. E bine să ai frați și surori, frați și surori, e bine să ai, ne place să avem frați și surori. E bine să ai frați și surori, frați și surori, e bine să ai, ne place să avem frați și surori. Nu-ți poți dori mai mult. Deci, când vine bebelușul? Mama zice că la primăvară. Abia aștept! Franklin va avea un frate, fratele lui Franklin, fratele lui Franklin, fratele lui Franklin, fratele lui Franklin, fratele lui Franklin. Astfel, deși plecea iarna, Franklin abia aștepta să vină primăvara. Pe de altă parte, primăvara nu se grăbea. Ianuarie i-a făcut loc lui februarie, iar februarie lui martie. Dar pădurea era tot acoperită de zăpadă. Sam, prietenul lui Franklin, era foarte îngrijorat, aproape la fel de îngrijorat ca Franklin. Parcă nu se mai termină iarna asta. Nu-i așa, Sam? Mamă, tată, oare mai vine primăvara? Se pare că am avut o iarnă lungă, nu? Dar dacă nu mai vine niciodată? Va veni, Franklin. Dar bebelușul trebuie să se nască la primăvară. Dacă primăvara întârzie, înseamnă că va întârzia și el? Nu, bebelușul va veni luna viitoare și dacă e primăvară și dacă nu. Și totuși, vreau să vină primăvara. Poate îl vom aștepta pe Cavalerul Verde să aducă primăvara. Căutarea Cavalerului Verde! Îmi amintesc povestea asta. Nu mi-ați citit-o de mult timp. Iată-o. Mătușa mea, Harriet, mi-a dat această carte când eram copil. Mătușa Harriet mereu face cadouri frumoase. Căutarea Cavalerului Verde. A fost odată, nu prea recent, dar nici foarte de mult în urmă, un sat nu tocmai mic într-un ținut destul de îndepărtat. Nu se știa de ce, dar iarna dura prea mult. Iar primăvara ar fi trebuit să apară. Oamenii erau îngrijorați. Dacă nu reușim să însămânțăm pentru vară, vom muri de foame până la iarnă, strigau oamenii. Cavaleri viteji au venit din depărtări, promițând că vor aduce primăvara. Ura pentru vitejii cavaleri, strigau oamenii. Dar deși au încercat din răsputeri, bravii cavaleri n-au reușit să aducă primăvara. Suntem blestemați, strigau oamenii. Dar nu era totul pierdut, căci în castelul de alături trăia cel mai viteaz dintre cavaleri, Cavalerul Verde. Uite, mamă, Cavalerul Verde e într-adevăr verde. Seamănă cu o testoasă de pe aici. Cavalere Verde, mă tem că vom muri de foame.
spuse scutierul. Eu nu mă tem de nimic, spuse Cavalerul Verde. Și astfel, Cavalerul Verde și scutierul său credincios porniră în căutarea primăverii. Voi aduce primăvara în acest loc trist și sumbru, căci sunt cel mai viteaz cavaler din tot ținutul. Oamenii mă vor aclama numai pe mine. Am impresia că am luat-o pe o cale greșită, stăpâne. Ajutor! Iar eu socot că se aude ceva. Ajutor! Ajutor! Sau cineva! Ascultă, scutier, cineva are nevoie de ajutorul meu! Atac! Foarte bine! L-atac! L-atac! Ajutor! Dă drumul pridușului îndată! Viteazule, cavaler, îți mulțumesc! Cât curaj! Cât eroism! Da, da, acum trebuie să plec. Primăvara încă ne ocolește. Scutier! Aici, stăpâne! Stai! De cauți primăvara, dă-mi voie să te răsplătesc că mi-ai salvat viața. În inima pădurii, unde răsare soarele și se termină curcubeul, se află un cireș vechi de când lumea. Ia din florile lui și împrăștie-le peste ținutul tău. Vei avea primăvară. Încotro să mergem, spiridușule. Cavalerul Verde e gata, gata să găsească primăvara. Da, chiar așa. Cavalerul Verde urmă indicațiile spiridușului și dădu peste un copac încărcat cu flori de cireș magice. Scutier! Stăpâne! Ce bucurie e să atingi inima primăverii! Deodată, o voce se auzi de pretutindeni. Stai! Cine e acolo? Așa e? Aproape! Stai! Sunt pasnicul copacului! Cine putează să se apropie? Sunt Cavalerul Verde! Am venit să iau niște flori ca în țara mea să fie primăvară! Aceste flori nu sunt de luat așa! Întâi dovedește-te vrednic, Cavalere Verde! Doamne! O, stăpâne, spuse scutierul. E cel mai înfiorător dragon. Nu mă tem de nimic. Lanța, scutier! La atac! La atac! Pielea dragonului e ca armura. Nici o lance din lume nu poate pătrunde. Ia te uită, coada dragonului nu e în armură. Stai așa. Broaștele nu au dinți. Așa e. Stăpâne. Scutier? Am. Acum țara mea va ști că eu, Cavalerul Verde, sunt cel mai viteaz, cel mai eroic dintre cavaleri. Deci, glorie poftești, nu binele poporului. L-ai înfrânt pe dragon, Cavalere Verde, dar vai, nu ești vrednic. Ai dreptate. Ce vrea să spună gardianul? Uneori nu e suficient să faci un lucru bun dacă îl faci din rațiuni greșite. Și ce a făcut Cavalerul Verde? Singurul lucru pe care îl putea face. Nu sunt un cavaler adevărat. Un cavaler adevărat acționează cu sufletul deschis. Dar, stăpâne... Rogu-te să aștepți, Cavalere Verde. Cu aceste vorbe te-ai răscumpărat. Poți să iei din florile de cireș. Mulțumesc, paznic al copacului. Ești înțelept și bun. Rămâi cu bine, Cavalere Verde. Scutier,
Cavalerul Verde și scutierul au zorit spre casă și au împrăștiat florile cu vântul de iarnă. Rămâi cu bine, iarnă! Bun venit, primăvară! Cavalerul Verde era nespus de vesel, căci lăsase frumusețea să intre în suflet. Sfârșit! Wow! Ce poveste grozavă! Mi-o mai citești odată, mamă! O citești, te rog! Poate mâine, Franklin. Acum e vremea de culcare. Dar nu mi-e somn. Dar mie îmi este. Noapte bună, mamă! Ce bine ne-ar prinde Cavalerul Verde aici, nu, Sam? Salut, Castor! E zăpadă multă, nu? Mai bine ar veni primăvara. Iarna asta devine foarte plictisitoare. Primăvara e anotimpul meu preferat. Și al meu. Pot înălța zmeul. Eu mă dau cu scuterul. Ne putem da tot cu bicicletele. Sau să culegem flori. Gata cu cizmele, cu fularele și cu mănușile. Știți de ce îmi place primăvara? Pentru că atunci se scurge seva din arțar, adică siropul de arțar. La primăvară mama va naște bebelușul. Sper să nu vină primăvara niciodată. Dar parcă spuneai că primăvara e anotimpul tău preferat, Melcule. Nu mai este. Nu ar fi mai frumos dacă ar fi la alele adevărate? Florile din hârtie nu sunt ca ele, nu-i așa, bursucule? Dragi copii, deși mai e zăpadă afară, m-am gândit să planificăm acum sărbătorirea primăverii din acest an. Aveți vreo sugestie? Eu! Ursule? Să vindem prăjituri! Excelentă idee, ursule! Altcineva? Castor? Să facem un stâlp de arminden! Îl vom decora cu flori și cu panglici și toată lumea va dansa în jurul lui. Eu voi purta o jupă. Asta poartă adevărații dansatori. Bravo, Castor! Altcineva? Franklin? Propun o piesă de teatru, domnule Bubniță. Mama mi-a citit o poveste grozavă aseară despre un cavaler ce aduce primăvara. Da, Cavalerul Verde. Ar fi o piesă grozavă. Cavalerul Verde. E una din poveștile mele preferate. Bine, atunci veți prezenta Căutarea Cavalerului Verde. Cine va fi Cavalerul Verde, domnule Bufniță? Franklin ar trebui să fie. A fost ideea lui. Și sunt verde. Copii? Bine. Convine. Atunci așa rămâne. Franklin va fi Cavalerul Verde. Crezi că primăvara va veni curând? Domnul Bufniță crede că da. Și el știe totul. Nu văd decât zăpadă. Zăpadă. Multă zăpadă. Hei! Zăpadă, zăpadă, multă zăpadă. Da, eu cred că zăpada ascunde primăvara. Trebuie să căutăm îndepărtări. Și în înălțim. Să căutăm un loc fără zăpadă. Vine o briză
soarele răsare. E primăvară, iar frigul acum dispare. Cu toți ne dorim ceva special. Cu toți ne dorim un semn chiar de-i banal. Primăvară, unde ești floare? Primăvară, hai acum să ne distrăm. Primăvară, unde ești tu oare? Primăvară, hai acum să ne distrăm. Vine căldura, copacii se trezesc. Vine primăvara, vai cât o doresc. Gata cu viața, acum vreau să strig. Pleacă tu iarnă, căci toți ne-am săturat de frig. Primăvară, unde ești oare? Primăvară, hai să ia la mine acum. Primăvară, unde ești oare? Primăvară, primăvară, te rog să nu te rușinezi. Primăvară, poți măcar să-mi ceri. Zăpadă, zăpadă și iar zăpadă. Poate că primăvara a adormit. Așa e, Castor. Trebuie să o trezim. Trezește-te! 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 Primăvară, unde ești? Trezește-te! Primăvară, unde ești? Trezește-te! Hai acum să ne distrăm! Trezește-te! Primăvară, unde ești? Trezește-te! Hai acum să ne distrăm! Primăvară, unde ești? Cioc, cioc, cioc. Cine e acolo? Bunico! Nu mi-ai spus că vei veni. Mi-ai spus că aveți nevoie de o mână de ajutor. Și apoi mai e și dușul bebelușului. Cum să speli un bebeluș care nici măcar nu e aici? Dușul bebelușului e o petrecere, Franklin. Vor fi prăjituri și pungi și cadouri. Un fel de zi de naștere anticipată. Bebelușul, gândește-te, Franklin. În curând vei deveni fratele cel mare. Da, așa e. Cine vrea supă de muște? Eu vreau, da, te rog. Vreau și eu. Ai noroc cu iarna asta lungă, Franklin. Țestoasele de zăpadă rezistă mai mult. Iarna nu e prea frumoasă, iepure, când e atât de lungă. Știți ceva? Mâine dăm o petrecere. Suntem invitați? Păi, nu. Dacă dai o petrecere, de ce nu suntem invitați? Cred că e numai pentru adulți. Doar nu e dușul bebelușului, nu? Dar ce are dușul bebelușului? Nici nu s-a născut încă și ai tăi dau deja petreceri pentru el? Bucură-te de părinți până mai poți! Ce vrei să spui? Ascultă, Franklin, dușul e doar începutul. După ce se naște bebelușul, ai tăi vor fi atât de ocupați încât nu vor mai avea timp pentru tine. Un bebeluș e mereu în centrul atenției. Așa sunt adulții. Sunt nebun după bebeluși. Nebun!
Nebuni? Ce frumos e! Ce frumos! Bebelușii sunt simpatici. Au acel miros specific numai bebelușilor. Și eu miros frumos. Oh, ador copilașii. Cadouri! Poate unul este pentru mine. Pentru bebelușul țestos. Bebelușului țestos. Bebelușul țestos. Toate cadourile sunt pentru bebeluș. Franklin. Bună, bunică. Nu e minunat? În curând voi fi iar bunică. Dar ești bunica mea. Oh, Doamne, uite cât sunt de mici ciorăpei ăștia. Mulțumesc, domnule și doamnă vulpe. Cu plăcere. Hainele rămân mici foarte repede. Uneori ai vrea să rămână bebeluș și să nu mai crească. Castor avea dreptate. Adulților le plac mai mult bebelușii. Nimeni nu mi-a acordat atenție toată ziua. Va fi și mai rău când se va naște bebelușul. Oh, e adorabil. Îl vom pune în pătuțul bebelușului. Îl vei asambla în curând. Nu-i așa, dragul meu? Avem destul timp. Încă n-a venit primăvara. Sper să vină curând. Iarna asta a durat prea mult. Ploile de aprilie îmi stropesc florile. Sper! M-aș bucura dacă ar ploua. Ar fi un semn că primăvara a sosit. Se pare că toți sunt îngrijorați. Apropo de primăvară, copiii au lucrat din greu la întâmpinarea primăverii. Căutarea Cavalerului Verde. Copiii vor veni mâine dimineață la noi acasă ca să lucreze la decoruri. Am niște vopsea verde pentru iarbă și pentru flori. Ar fi frumos dacă am avea iarbă și flori adevărate în locul celor vopsite. Avem nevoie de primăvară. Dacă n-ar putea salva Cavalerul Verde. Asta e. Eu voi aduce primăvara în pădure. Toți vor fi atât de mândri de mine. Tată, nu știi dacă sunt cireși bătrâni pe aici? Ei, când eram copil, bunica ta m-a dus la cules de cireșe într-o livadă veche, aproape de un lac în munți. Aproape de un lac? În munți? Mulțumesc, tată! Cireșele sunt dulci ca prăjiturile. În sezonul cireșelor ar trebui să mergem acolo. Bunico, dacă aș căuta un scutier, unde aș găsi unul? Păi, nu știu. Scutierul e o persoană care e cu tine mereu. Cum ar fi un prieten? Da, un prieten adevărat, care stă cu mine și la bine și la rău. Mamă, ce a mai trebuit Cavalerului Verde pe lângă sabie și scut? Păi, cred că și-a luat cu el și de alegurii. Așa e. Mâncare. Vrei niște prăjituri înainte de culcare? Franklin? Măcar mi-a mai rămas mie una. E dimineață, Sam. E timpul să ne pregătim. Cavalerul Verde vă salvează! În câteva ore, primăvara va fi aici. Și toate astea datorită mie. Ha! Cavalerul Verde pleacă în căutarea unui scutier. La revedere! Ah, ah, ah.
Ei, ai grijă pe unde calci. Dar iartă-mă, Melcule, nu te-am văzut. Și tu mergi acasă la Castor? Ce e asta? Mănușa lui Franklin, eu returnez. Grăbește-te! Am auzit că doamna Castor face brioșe. Păi, eu mă grăbesc cum pot. Sunt mai gustoase atunci când sunt calde. Aha. Și a mai fost și dușul bebelușului ieri. Poate a adus Franklin câte ceva. Hei, ursule, așteaptă-mă! Ursule! Nu voi ajunge la timp la casa Castorului. Ești norocos, bebelușule. Vei avea un frate mai mare care va avea grijă să nu întârzi la școală sau la petreceri. Te va ajuta să-ți faci tema și se va juca cu tine. Și mai ales ești norocos pentru că îl vei avea pe Franklin. Melcule! Ce s-a întâmplat, Melcule? Nimic. Cred că mi-a intrat ceva în ochi. Ți-am adus mănușa. Mulțumesc. Franklin, m-ai putea duce acasă la Castor? Îmi pare rău, dar nu merg la el acasă. Vai, nu? Dar ești îmbrăcat pentru piesă. Nu pentru piesă, Melcule, ci chiar sunt Cavalerul Verde. Chiar Cavalerul Verde? Da, și voi găsi primăvara. Wow! Dacă aduci primăvara în pădure, vei fi erou. Așadar, mai bine plec. Dacă am noroc, până de seară ajung acasă la Castor. Succes, Franklin! Stai, Melcule! Cavalerul Verde are nevoie de un scutier. Vrei să fii tu acela? Serios? Vrei să merg cu tine? Desigur! Te numesc Scutierul Melc! Ridică-te, scutier Melc! Ce ordoni, Cavalerule Verde! Îți ordon să fii viteaz în căutarea primăverii. Vrei o brioșă, ursule? Mulțumesc, doamnă Castor! Ar fi bine să apară și Franklin până nu se termină brioșele. Mă bucur mult că-ți plac. Unde e Franklin? Știu că țestoasele merg încet, dar el nu prea întârzie. Poate și ajută părinții să facă curățenie după petrecerea de ieri. Sunteți gata pentru cele mai bune plăcinte din lume? Sunt gata, dar se pare că lipsesc doi somnoroși. Ah, uite că unul vine. L-a văzut cumva cineva pe Franklin? Nu e în camera lui. Atunci unde poate fi? Domnul Bufniță a spus că vor lucra astăzi la spectacol. Da, Cavalerul Verde ne scapă de această iarnă lungă. Nu e stilul lui Franklin să plece fără să ne spună. Poate că a vrut să înceapă mai devreme. Știi doar cum sunt copiii. Ia de aici și de aici și de aici. Fiecare zi o aventură. Încotro, Cavalerule Verde. Tata spunea ceva de o livadă de cireș lângă un lac în munți. Ăsta este drumul spre munți. Sau o fi acela? Ah, iartă-mă, Melcule, nu mai știu încotro trebuie să o iau. În poveste, spiridușul îi spune cavalerului încotro să o ia. Da, dar nouă cine o să ne spună? Ah!
Se pare că va fi o zi... frumoasă. Oh, doamne, doamne! Ajutor! Ajutor! Se pare că nu vom găsi primăvara azi, Melcule. Ascultă, scutier! Cineva are nevoie de ajutorul meu! La atac! La atac! No, de ce n-am rămas oare în pat? Ce e asta? Cine e acolo? Cavalerul Verde te salvează! Scuzați-mă, domnule, dumneavoastră ați strigat după ajutor? Eu? Să strig după ajutor? Ți se pare că am nevoie de ajutor? Păi... se pare că v-ați blocat! Blocat? Fii serios! Pot să mă retrag când doresc eu. Dar acum nu prea am chef. Sigur nu v-ați blocat? Absolut deloc. Păi, poate doar un pic. Nu vă temeți, sunt Cavalerul Verde și am venit să vă salvez. Noi am venit să vă salvăm. Noi am venit să vă salvăm. Excelent, ce-ar fi să... Dăm drumul! Dăm drumul! Nu vreți să fiți salvat? Sigur că vreau, doar că... Ai avea mai mult noroc dacă ai trage din partea cealaltă. Oh! Prin spate, ușa e deschisă. Nu e tocmai ușor. Dacă s-a blocat, putem să-l și deblocăm. Tragem? Tragem. Mă gândire! Scuzați-mă! Mii de mulțumiri! Cu plăcere! Sunt domnul Popundău. Eu sunt Franklin, Cavalerul Verde, iar el... scutierul Melc. Sunteți steafăr, domnule Popundău? Ca niciodată! Nu știu ce mă făceam dacă nu veneați voi. Cum să vă răsplătesc, Cavalerule Verde? Păi, căutăm o livadă de cireși bătrâni lângă un lac în munți. Știți pe unde am putea ajunge acolo? Cunosc bine livada. Luați-o pe cărarea din dreapta. Vă mulțumesc, bunule domn. Bine, scutier, trebuie să ne grăbim. Adio, domnule Popândău. Mulțumim. La revedere și vă mulțumesc. Apropo, cavalerule, îmi place costumul tău. Să nu vă abateți de la cărare, să nu vă rătăciți. Ce domn curajos și distins. Pe cărarea din dreapta. Am avut noroc că ne-a spus domnul Popândău pe unde să mergem, nu-i așa, Franklin? Da, a fost ca în poveste, Melcule. Spiridusul îi spune Cavalerului Verde pe unde să o ia. Dar a fost Popândău, nu Spiriduș. Poate că Spiridusul s-a deghizat. Oricum, eu știu să păstrez un secret. Adică noi. Adică noi. Franklin, dacă acela a fost spiritușul din poveste, unde e animalul ce pare cu care s-a luptat cavalerul? E doar vântul. Să știi că mie mi-e frică. Ești în siguranță, Melcule. Cavalerul Verde nu se teme de nimic. Poate doar de aia. Thank you.
văd nicăieri. Nici eu. Dar cred că ne-am rătăcit, Melcule. Rătăciți? În pădure? O țestoasă cu un melc în spinare? Am văzut multe ciudățenii, dar niciuna ca asta. Tu ești monstrul cu care trebuie să lupte Cavalerul Verde, nu-i așa? Monstru? Cavalerul Verde? Nu sunt monstru, tinere. Eu sunt vultur și nu doresc nici de cum să mă lupt cu tine. Nu dorești? Nu. Spune-mi, te rog, ce căutați voi aici, în mijlocul pădurii? Căutăm o livadă veche de cireș. E lângă un lac, în munți. O știu. Se află dincolo de munte. Dincolo? Da. Ar fi mai bine dacă v-aș duce eu acolo. Uite, Castor, acesta va fi dragonul. Rau! Rau! Iepure, ține pasul cu mine. Nu? Grozav! Hei, ce spuneți de florile de cireș? Sunt grozave, bursucule. Ce spuneți de masca mea de monstru? Și ea e grozavă, gâscă. Aripile tale par gata de zbor. Aș vrea și eu să pot zbura. Ia uitați-vă. Zbor! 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 Vrei să spui că zburăm? Este vulturule. Mă cheamă vulturașii mei. Wow, ești mămica vultur? Da. Trebuie să plec acum. Vă descurcați? Desigur, sunt Cavalerul Verde. Ei bine, cavalerule, cărarea asta duce sigur la livadă. Dacă aveți nevoie de ajutorul meu, ridicați vocea către vânt și voi veni. Mult noroc! La revedere! Mama vultur! Să mergem, scutier Melk, căci eu, Cavalerul Verde, trebuie să duc primăvara în pădurea noastră. Nu cumva noi, Franklin? Și nu putem să ne odihnim puțin aici? Te rog! Dar suntem atât de aproape. Dacă te grăbești așa de tare, du-te să cauți primăvara singur. Bine, am să merg. Te duci? Cavalerul Verde poate aduce primăvara de unul singur. Așteaptă-mă aici. Te iau la întoarcere, Melcule. Dar, prietene, știam eu. Acum, când Franklin va avea un frate, nu mai are nevoie de mine. De mine nu-i nevoie deloc. Se pare că-l încurc de tot. De mine... Nu-i nevoie niciodată pe pământ.
motive să cânt. Se pare că mă voi duce singur. Se pare că mă voi bate singur. Iar după ce voi mai avea un frate micuț, singur am să fiu și atunci. Dar oare își va aminti de mine? Dar oare tot singur voi rămâne? Hai spuneți ce-am să fac eu mâine? Tot singur am să fiu, știu foarte bine. Mi-e dor să mă mai ducă în spinare. De-acolo văd tot ce-i frumos în zare. N-aș vrea să-l pierd pe Franklin, prietenul meu bun, și nu știu cum să fac ca să-i o spun. Se pare că mi-e frică să fiu singur. Se pare că așa va fi de-acum. Bine merg să-l caut pe prietenul meu, și atunci singur vom fi amândoi mereu. Dar oare își va aminti de mine? Și oare se va mai gândi la mine? Dar oare ce-am să fac eu mâine? Singur vom fi amândoi. Și oare ce-am să fac eu mâine? Tot singur am să fiu, e foarte clar. Cavalerul verde te salvează! Ești de afară, Melcule? Aha, mulțumesc că m-ai salvat! Cum ai ajuns atât de repede? Mă întorceam la tine când am văzut că ai probleme. Te întorceai? Ca să-mi cer scuze. Îmi pare rău că te-am lăsat aici, Melcule. Ce zici, mă ierți? Păi... Te rog... Bine, te iert! Și apoi, fiecare cavaler verde are nevoie de un scutier. Stăpâne! Scutier? Am ajuns? Am ajuns, Melcule! Am reușit! Am reușit! Am găsit cireșul magic! Adică noi l-am găsit! Hei! Termină! Oprește-te! Ce-a fost asta? Nu știu, dar cred că a plecat. Crezi că te las să-mi furi ouăle? Vă arăt eu vouă! Wow! Wow! Stai! Nu suntem... Au! Au! Nimeni nu trece de mine! Plecați de aici! Franklin, fă ceva! Dă drumul imediat, m-ai înțeles? Au! Ha? Te ciupesc dacă nu pleci de lângă ouăle mele, umflatule! Trebuie să fie paznicul copacului. E destul de mică, dar o fi puternică dacă e paznicul unui copac atât de mare și important. Înălțimea voastră, paznicul, nu după ouă am venit. Atunci cine sunteți? De unde veniți? Ce doriți? Poate e un test să vadă dacă ești vrednic. Sunt Franklin, cavalerul verde din pădure. El e scutierul meu, Melk. Bună! Venim dintr-un loc unde e încă iarnă. Am venit după flori de cireș din copacul tău. Oh, paznicule!
Ce e chestia asta cu pasnicul? Eu sunt doamna pasăre. Deci nu ești pasnicul copacului? Păi, îmi păzesc ouăle, ele se află în copac. Mi se poate spune și pasnic. De ce vrei flori de cireș? Cu aceste flori voi aduce primăvara în pădure. Atunci toți vor crede că sunt cel mai viteaz și îmi vor acorda atenție. Ăsta nu e un motiv prea bun ca să vrei florile, Franklin. Da, dar... Te porți ca și cavalerul verde din poveste. Ești egoist? Stați așa. Mai durează mult, e vremea mesei și mie mi-e cam foame. Păziți-mă, ouăle, bine? Credeam că vrei să aduci primăvara ca să salvezi pădurea. Voi avea grijă de ouă, așa cum mi-a cerut paznicul. Dacă nu ești atent, paznicul copacului va crede că nu merit florile de cireș. Le merit. Asta le va ține cald. E dragonul! Dragonul? Vin, Melcule! Dai, dragonule! Dragonul plânge. Poate e un truc? Hei, tu! Lasă-mi fratele în pace! Te simți bine? Cere scuze frățiorului meu că l-ai speriat. Frățiorul tău l-a speriat pe prietenul meu. El să-și ceară scuze. Ce ai în mână? Sabia mea. E făcută din hârtie. Vezi? Să ai grijă cu chestia aia. Nu! Poate scoți ochiul cuiva. E a mea! Lasă-l în pace pe Franklin! Am crezut că fratele tău e dragon. Dragon? Glumești! Eu sunt Franklin și el e Melk. Iartă-ne dacă l-am speriat pe fratele tău. Da, iartă-ne. Nici o problemă. Eu sunt Tatu. Ți-am spus să nu pleci cât timp eu caut furnici. Dar îmi era foame. Vrei prăjiturele? Astea sunt cu muște. Cum spui? Mulțumesc! Cu plăcere! Îți place să ai grijă de fratele tău, nu-i așa? Sigur, așa cred. Știi? Și eu voi avea un frate în curând. Serios? Cred că părinții tăi se ocupă mai mult de fratele tău decât de tine. Bebelușii sunt neajutorați. Au nevoie de atenție. Te tem că părinții tăi nu vor mai avea timp pentru tine? Da, cred că sunt puțin îngrijorat. Nu-i nimic. Hei, pe cine iubești mai mult, pe mama sau pe tata? Ce întrebare! Îi iubesc pe amândoi! Exact. Părinții mei ne iubesc la fel de mult și pe mine și pe fratele meu. N-ai de ce să-ți faci griji. Corect? Corect. Mai bine să plecăm. O să ne caute mama. Mult noroc, Franklin! La revedere! Adio! La revedere! Mulțumesc! Franklin! Chiar te tem că părinții tăi nu vor mai avea timp pentru tine? Ciudat, și eu eram îngrijorat. Și tu? Credeam că o să fii preocupat cu fratele tău ca să mai fim prieteni. Nu se va întâmpla așa ceva, Melcule. Desigur, uneori voi fi ocupat cu fratele meu, dar noi vom fi mereu prieteni. Pentru mine întotdeauna vei rămâne cel mai viteaz și mai grozav. Excelent! Primul vierme din sezon. Delicios! Văd că ați avut grijă de ouă. Da, trebuie să plecăm acum. Și cum rămâne cu florile? Nu merit nicio floare.
Ai avut dreptate, Melcule. M-am comportat precum cavalerul verde. Egoist. Stai! Parcă voiai să duci primăvara în pădure. Așa e. Toți prietenii mei din pădure sunt îngrijorați din cauza primăverii. Aș vrea să nu-și mai facă griji. Ei bine, asta e o dorință sinceră, cu adevărat neegoistă. Serios? Da, foarte, foarte neegoistă. Cred că te-ai dovedit suficient de vrednic. Cavalerule, eu, gardianul copacului, îți dau voie să iei atâtea flori cât te ai nevoie. Serios? Da, treci la treabă. Ce zici de armura asta de cavaler? Poate că ar fi mai bune capacele din plastic, ursule. Nu fac atâta gălăgie. Parcă ar fi gongul de chemare la masă. Am adus mâncare pentru toți. Mulțumesc, doamnă țestoasă. Unde e Franklin? Credeam că e aici. Iar noi credeam că e cu voi. Oare unde e? Aseară m-a întrebat unde poate găsi cel mai bătrân cireș. M-a întrebat unde găsește un scutier. Și pe mine ce și-a luat cavalerul verde cu el la drum. Nici Melcul nu e aici. Poate e cu Franklin. Nu-ți face griji, sunt sigur că sunt bine. În sfârșit, am reușit. Wow, ce mare e muntele ăsta! E foarte frumos aici. Se vede toată pădurea. Hai să mergem. Trebuie să ducem florile de cireș în pădure. Ai grijă, Franklin? Mereu am grijă. Ești afăr, Melcule! E distractiv! Ține-te! Bravo, Franklin! Florile! Măcar tu le vezi? Sunt atârnate de o cracă. Nu ajung la ele. Acum ce ne facem? Nu putem aduce primăvara fără ele. Știu. Și am bătut atâta cale. Vulturule! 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 Probabil au mers pe drumul ăsta. Livada de cireș e la câteva mile de aici. Să ne despărțim. Poate deja se și întorc. Bună idee! Merg și eu! Și noi vrem să-i căutăm! Și eu! Ia te uită! Venim la aterizare! E Franklin și Melcul! Zboară! Am fost îngrijorați. Ești teafăr? Da, sunt bine, mamă. Cine-i ăsta? Prieteni,
Ea e doamna Vultur. E foarte simpatică. Bună! Bună ziua! Salut! Bună! Mulțumesc că l-ai adus pe Franklin înapoi. Eram deja foarte îngrijorați. Mi-a făcut plăcere. Acum trebuie să zbor. Mă așteaptă vulturașii mei. Adio! Adio! Mulțumesc! La revedere! Să mai vii la noi! Franklin, de ce ești îmbrăcat ca și cavalerul? Pentru că Franklin este chiar cavalerul verde. Uite ce am găsit! Wow! Flori de cireș! Sunt minunate! Adio, iarnă! Bine ai venit, primăvară! Nimic. Bravo, Franklin! Dar am crezut că va veni primăvara. Franklin, a fost doar o poveste. Dar ai un suflet bun, fiule. Ha! Poate că nici nu va veni primăvara. Wow! Franklin, uite! Florile au avut efect. Vine primăvara! Un șofran! Wow! Uimitor! Ai reușit, Franklin! Și tu, Melcule! Scuzați-mă, dar încă mai este zăpadă peste tot! Încă n-a venit primăvara! Da, Castor, dar cel puțin e un început! Vezi? Un alt semn al primăverii! A venit primăvara! Excelent jucat! Chiar am crezut că ești cavalerul verde, Franklin. A pus suflet în rolul ăsta, nu-i așa? Categoric! O, Doamne! E clipa! Clipa? A sosit clipa! Clipa? Care clipă? Bebelușul, Franklin! Doctore Urs, a sosit clipa! Oh! Mamă? Ne vedem curând, Franklin. Nu-ți face griji. Mama și tata vor veni curând. Vei avea un frățior. Mătușa Harriet a trimis jucăria asta, Sam. Sper să-i placă bebelușului.
încă n-au venit acasă. De ce durează atât? Ați fost foarte cuminți astăzi. Au plecat de mult. Hai, vino să ne plimbăm puțin. Vreau să îți arăt ceva. Acelea sunt stelele ce se nasc acum, Franklin. Închide ochii și îți voi prinde una. Nu poți lua o stea de pe cer. Poți deschide ochii. Când eram copil, în fiecare primăvară aprindeam câte o lumânare, ne puneam o dorință și le lăsam să plutească pe apă. O dorință mică mi pun și familia îmi adun. Franklin, aceasta este surioara ta. E atât de mică. Dar va crește, așa cum ai crescut și tu. Îi place jucăria primită de la mătușa Harriet? Da, așa se pare. V-ați gândit la un nume pentru ea? Oh, ne-am gândit la multe, dar... Știu eu. Ce ziceți de Harriet? Mătușa Harriet are mereu cadouri frumoase. Ți-a dat cartea cu Cavalerul Verde, mamă, iar copilului jucăria asta. Copilul poate fi un cadou perfect. Cred că e o idee minunată. Atunci să fie Harriet. Îți amintești când m-ai adus pe mine de la spital? Nu voi uita nici când ziua aceea, cavalerule. Oh, era să uit! Sunt pentru tine, Harriet. Apropo, eu sunt Franklin. Sunt fratele tău. Au dublat în limba română actorii Richard Balint, Mirela Corbeanu, Mariana Presecan, Șerban Borda, Ionuț Ciofu, Ileana Iurciuc, Daniel Vulcu, Doru Fârte, Simona Nica, Ana Maria Vlad, Adrian Locovei, Sebastian Lupu, Ion Ruscuț, Florin Tripa, Cristina Sărac, Florin Stan, Elvira Râmbu, Alexandru Rusu, Rodica Suplecan. Traducerea și adaptarea Marcel Negrău. Regia Doru Fârte și Daniel Vulcu. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea. Hey Franklin, I got a brother. We like to play hide and seek. And if you're not so careful, he bonks you on the beak. The wonderful thing about brothers and sisters, sisters and brothers are a wonderful thing. The thing we like about brothers and sisters. I can't think of anything. Wait a minute. When I get a brother or sister, I'll be as happy as can be.
slobber, bite, drink, stink, stomp, spit, and goo. They'll still be family. The wonderful thing about brothers and sisters, sisters and brothers are a wonderful thing. The thing we like about brothers and sisters. Just about everything. Hey, it's Franklin. Coming over to play. Growing a little. Every day. Here he comes with all his friends. They've got stories, got time.